Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore Împăratul din tarotul de Marsilia. Vă reamintesc că prin regula pictorială a arcanelor învățăm că ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea. Ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea, acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul, iar ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Arcana Împăratul are în esența sa 3 cuvinte cheie: concretizare, solidificare și construcție. Împăratul poartă numărul 4, asociat stabilității, precum figura geometrică, pătrat, simbol al securității materiale. Pe pieptul împăratului descoperim o cruce cu 4 brațe. Prin energia arhetipului împăratul, legile universului sunt bine stabilite. Restaurarea tarotului a permis redescoperirea faptului că vulturul din arcană acoperă un ou. Acest detaliu a rămas șters timp de secole, dar este fundamental pentru înțelegerea arcanei. Împăratul este însoțit de un vultur receptiv și chibzuit, de un vultur femelă. Întrebarea este dacă vulturul își arată oul, creația sa, sau se așează pe el pentru a-l proteja. Interpretarea poate varia în funcție de percepția consultantului sau în funcție de tirajul de cărți. Împăratul poate fi văzut așezat, stabil sau, contrar, deja în picioare și sprijinit de tron, gata de a acționa dacă este nevoie. Este forța în repaos. Nu simte nevoia de a se agita. Această stabilitate consolidează autoritatea sa. Niciun efort în plus nu este necesar. Picioarele sale încrucișate desenează un pătrat alb care confirmă înrădăcinarea sa în planul material. Se remarcă de asemenea că mâna sa stângă este mai mică decât mâna dreaptă. Pasivă și receptivă, ea este atașată de centura sa dublă, precum centura magicianului. Dar împăratul realizează deja uniunea contrariilor, acționând după voința sa. El este stăpân pe teritoriul său, pe corpul său, pe intelectul său și pe pasiunile sale. În mâna dreaptă, mare și activă, ține ferm sceptrul care reamintește prin forma sa de sceptrul împărătesei. Dar acesta, cu mânerul sau globul portocaliu, arată că împăratul operează în plină lumină față de sceptrul împărătesei care prezintă umbre, simbol al ideii care se naște în subconștient. Împăratul nu își exercită puterea din abdomen, precum împărăteasa, dar se ghidează după legile cosmice și le respectă. Nu are nevoie de nicio apăsare pe sceptrul său, el își pune forța în axa universală. Sceptrul împăratului este conectat între centrul universului și centrul pământului. Precum reginile din arcanele minore, împăratul fixează cu privirea obiectul puterii sale. Picioarele sale roșii amintesc de cele ale nebunului. El este acum în repaos, dar picioarele lui nu ar mai merge decât pe un drum spiritual, pe un sol bleu ceresc. Tronul său, foarte ornat, decorat, indică rafinamentul spiritului său. Vom recunoaște deasupra umărului stâng simbolul de aur al cunoașterii, un cerc cu punct în mijloc. Capul său este încoronat de inteligență. Coroana împăratului în formă de compas portocaliu radiază precum un soare în bordura roșie. Barba și părul de un bleu ceresc manifestă experiența sa spirituală. Puterea pe care o exercită nu este neapărat materială. Mai mult, putem detecta în aranjarea brațelor și a coroanei figura triunghiulară, simbol al spiritului, peste pătratul material
desenat de picioarele sale. Ridurile de la gâtul său desenează litera E, care poate fi citită precum litera M mic, în poziție verticală. Cercul alb, care se observă între gât și barbă, poate fi litera O mare. După această interpretare, dacă este observată acest detaliu, la gâtul împăratului ar fi formată silaba sacră Om din limba sanscrită. Împăratul poartă în jurul gâtului un colier galben din spice de grâu, simbol al intențiilor sale pure, cu un medalion decorat cu o cruce verde care face legătura între spațiul orizontal și timpul vertical. Împăratul este complet centrat aici, în prezent, este maniera sa de a fi activ. În stadiul al patrulea, împăratul vine cu ordine și disciplină masculină, arhetipul tatălui. Împăratul privește spre trecut sau spre împărăteasă, spre imaginea lui maternă. Poziția împăratului pe tronul lui arată o personalitate rigidă, îngânfată, dar în același timp introvertită, simbolizată prin poziția picior peste picior. Rămâne la latitudinea consultantului cum să-l abordeze sau dacă să-l abordeze. Împăratul și-a câștigat tronul în urma bătăliilor duse în trecut. De văzut privirea sa spre stânga și sprinceana stufoasă cu fire dezordonate. Împăratul și-a câștigat tronul, am spus, prin bătălii duse în trecut și își proclamă victoria ridicând sceptrul, simbol al puterii și al victoriei. Simbolul sprincenei dezordonate ne poate duce cu gândul la un tiran, acea imagine paternă autoritară care pedepsește. Împăratul și împărăteasa se privesc ochi în ochi, își recunosc autoritatea unul altuia. El preia sceptrul împărătesei și, întorcându-l, mișcând lucrurile prin faptele și deciziile sale, aduce crucea în fața globului, arătând recunoașterea concepției împărătesei. Îi recunoaște ideea, îi recunoaște proiectul și îl materializează, sau îi recunoaște copilul și își asumă responsabilitatea. Scutul la picioarele tronului arată că împăratul își protejează tronul, își protejează imperiul, protejează construcția sau creația sa. Pentru a-și proteja tronul, împăratul privește cu înțelepciune la trecutul său destul de rigid, pentru a manifesta acțiunea fluidă în viitor. Coiful și tronul împăratului prezintă forme rotunjite, fluide, spre partea dreaptă a arcanei, spre viitor. În același timp, împăratul este vulnerabil, sensibil, dar nu își permite să-și manifeste vulnerabilitatea. Vulturul la picioarele tronului simbolizează nevoia de a zbura, nevoia de detașare. Dar dacă se detașează, tronul său va cădea. Împăratul ne arată obrazul stâng, latura sa sensibilă, introvertită și vulnerabilă, în timp ce obrazul drept, latura sa extrovertită, socială, este ascunsă. Împăratul știe să păstreze secretul până la împlinirea proiectului. Asocierea cu litera D din alfabet, din punct de vedere grafic, litera D este compusă dintr-un ax vertical bine ancorat în pământ și o semisferă. Putem vedea litera D ca pe o coloană vertebrală, purtând o greutate. Purtarea unei greutăți ne poate duce cu gândul la sărăcie, pierdere și umilință. Noțiunea de greutate poate evoca o progresie lentă, prudență sau nevoia de a se simți securizat. Această percepție asociază litera D cu cuvinte precum purtarea unei greutăți, stabilitate, concret, acordarea timpului pentru construcție, soliditate, a fi cu picioarele pe pământ, răbdare. Litera D, a patra literă din alfabet, corespunde cu cifra 4, îi acordă cuvinte precum consolidare, ordine, realizare concretă, fundație, corectitudine, materie și echilibru. Litera D seamănă cu o poartă,
poarta se poate deschide într-o nouă lume sau poate arăta marea călătorie a sufletului. Simbolul porții indică necesitatea de a lăsa în urmă bagajele vechi, povara, greutatea, să renunți la vechiul tău sine pentru a te deschide ființei tale veritabile. Percepția porții asociază literei D cuvinte precum deschidere, trecere, acceptare, abandon, umilință, înțelepciune. Împăratul este figura paternă a tarotului. El asigură securitatea și binele familiei sale. El evocă construcția, fundația solidă, autoritatea, rigoarea, structura, precum și protecția. Împăratul își dă timp să construiască într-un mod de a se dezvolta în securitate, chiar dacă este vorba despre domeniul sentimental, familial sau profesional. El privilegiază tot ceea ce este stabil și destinat durabilității. Împăratul nu se angajează în cauze incerte, nesigure. El reflectează și pregătește întotdeauna cu atenție toate acțiunile. Este organizat, metodic și perseverent. De o natură cu picioarele pe pământ și protectoare, știe să fie liniștitor, bun sfătuitor și să-i ghideze pe alții în direcția bună. Câteodată împăratul poate fi lipsit de flexibilitate într-o oarecare privință și poate avea tendința de a controla totul, de a gestiona totul. Dar aceasta nu se întâmplă dintr-o rea intenție. Noțiunile de responsabilitate, de protecție și de securitate sunt esențiale pentru el și fac parte integrantă din personalitatea sa. Împăratul aduce literei D cuvinte precum protecție, ordine, fundație, organizare, control și perseverență. În analiza unui prenume sau a unei identități, litera D trimite către ceea ce ne securizează, contrar fricilor noastre profunde. Literele care înconjoară litera D într-un nume pot informa despre calea de urmat pentru a se simți securizat, precum și despre conservarea sau restabilirea echilibrului care există în interiorul sau în exteriorul personalității. Literele care înconjoară litera D arată în egală măsură aspectele care sunt necesar de abandonat. Simbolul împăratului în zodiacul european este Capricornul. Ca și acesta, el este plin de entuziasm, energie și agresivitate. Este direct și nu își recunoaște vina. Din păcate, poate fi tiranic, nerăbdător, neliniștit. În cel mai bun caz, el este liderul pe care îl urmează toți ceilalți. Este iubitor și atent cu supușii săi. De asemenea, puterea absolută poate duce la plictis și nemulțumire. Arată atât simțul nostru de ordine, luciditate, disciplină, responsabilitate și mod de acțiune pragmatic, precum și exagerarea acestora sub formă de rigiditate, lipsă de vioiciune, perfecționism, dorință de stăpânire și impunere prin mână de fier. Dacă v-a plăcut această descriere a arcanei numărul 4, Împăratul, lăsați un like, un comentariu sau abonați-vă la canalul meu de YouTube pentru a primi în continuare notificările pentru următoarele postări.